Salut și v-am găsit la un nou episod. Astăzi să ne jucăm jocul acesta. Ciuchel, nu știu cum îi spune, Ciuchel, nu știu. Sper că vă place. Este gratis pe Epic Games acum, dar nu o să mai fie gratis. O să-l... Niște personaje o să-l enerveze pe săracul ăsta. Mic. O să-l enerveze foarte tare. Ce amuzant e. Eu o să mor pe tine. Săracu, bă, săracu. Deci bate joc de noi. Bro, nu înțeleg jocul ăsta deloc. Nu trebuie să țin asta în mână. Și uite, mai fraier, că nu te urci pe ăsta. Ok, bun, gata. Trebuie să luăm orul de acolo, ok. Mă, el își vrea mărul. El își dorește foarte mult măr. Mărul și-l dorește. Ok, bun.
Ok, asta se repete, o să ne dea, dacă mai cerem vreun item, o să ne dea, cum îi spune, o mingiuță, dacă v-ați uitat pe la primele minute. Dar chiar așa e cult? O să iau asta, o să mă urc. Da. Asta e cel mai greu joc care eu l-am testat vreodată în viața mea. Deci, credeți-mă, ăsta este cel mai greu joc care eu l-am testat în viața vieților mele. Credeți-mă, pe cuvânt, credeți-mă, vă rog. Deci, credeți-mă, ăsta este cel mai greu joc. Mă, ia stați. Vine să cred de acum Spider-Man sau ce? Hai că... Mamă. Te oftici. Și eu m-aș oftica. Foarte tare. Eu nu înțeleg cum trebuie să fac. Bă, dă eroare la creier 1001. Pe bune vă zic. O să închei aici videoclipul, chiar nu înțeleg, deci, bă, nu înțeleg nimic din jocul ăsta. Deci, pe bune că nu înțeleg nimic. Chat, nu înțeleg nimic.